Va fi bine? Pentru 24 de ore o să fiu aici, în centrul de băieți. O să fiu bine. Asta da restaurant. Am descoperit un factor care a fost foarte important la gândicarea mea. Am și vești tragice. Pare o chestie foarte tare. Disciplina. Suntem la Teen Challenge în Cluj-Napoca. Așa arată o zi de luni. Este 7 și 1 minut. O să vă arăt cum arată într-un dulap. Este fărăcit. Noapte bună. Aici vin persoanele care se confruntă cu tot felul de dependențe, de droguri în special, dar vin și cei care au probleme cu jocurile de noroc sau cu tot felul de dependențe. În urmă cu un an am avut băieți de la Teen Challenge Cluj la noi acasă. Poate vă aduceți aminte de acel video când am cazat 12 foști dependenți de droguri? Ok. Acum a trecut un an și este timpul ca eu să întorc această vizită și să fiu pentru 24 de ore la ei în centru. Hai să vedem dacă băieții care au fost la mine mai sunt, ce fac, în ce stadiu sunt și să cunoaștem și băieți noi. Gata, v-am lăsat? Ne-ai lăsat? V-am lăsat. Nu ne-ai lăsat. Trebuie să-mi iau periuță din... Iubi, va fi bine? Vezi cum se procedează, am fost noi la voi, acum bine ați venit voi la noi. Dăm un pup, să te țuc, cum se zice la Cluj. Ce și pe voi. Sara, salut, cum sunteți? Prietenul nostru iubit. Salut. Noi, Salut, vă resalutăm. Aront sebi.petruț îl iubește pe Iisus.com. Amin. Și pe tine te iubesc. Și l-avem și pe Bogdan aici, detașat de la București. Por la chitara ma. De te pupă. Te iubesc, iubire. Da, o să fiu bine. Da. Foarte Doar 24 de ore. Da, foarte fain, mă bucur. Da? Da, Domnul să vă dea un timp. O să fie, sigur. Hai cu mine să vă arăt cum arată centru și despre ce este vorba. Sunt chiar curios să-mi lași în comentarii modul în care ți-ai imaginat că va arăta un centru cu un asemenea profil înainte să vezi acest video. Hai, intrăm într-un hall superb, zici că suntem într-o recepție de hotel, cuier acolo, aici este sala de mese, aici este sala de fitness și aici este dormitorul în care noi vom sta. Asta e camera noastră. De la camera internilor, dar am pregătit-o pentru voi acum. Da? Băi, eu aș vrea să dorm cu ăla care nu sfără, că nici eu nu sfără. Mult succes! Mult succes! Nu știu, cu eu nu-ți mai dormit, cu Liviu am mai dormit. Există așa ceva? Dacă sunt obosit, o să-ți pară rău. Există așa ceva? Care nu contează, sunt 24 de ore. Asta. Și acum suntem în zona de living room. Aici se întâmplă discuțiile de grup, întâlnirile de grup, locul în care băieții stau la masă, povestesc, se joacă și locul cumva central al casei unde se întâlnesc băieții. Salut, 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 salut! Mulțumim de primire! Oh, ia uite, aici deja avem acum nici un an. Erai singur, acum logodnica? Nuntă! Wow! Asta da restaurare, superb. Deci îți dai seama că e foarte awkward așa, eu să stau să filmez când noi stăm aici și vorbim, știi? Deci pun pe pauză video acum, dar ca voi ca să știți cam ce facem noi aici. Deci am venit, mulțumim băieți că ne-ați primit. A fost timpul să întorc eu vizita. Dacă în urmă cu un an Andrei, da, Sorin, Ștefan, Alin nu, pe Alin l-am cunoscut la București. Da, restul sunt băieți noi. Dar dacă acum un an ei au venit la mine, acum era timpul ca eu să întorc vizita și cu ocazia asta să vă arăt cum este într-un centru Teen Challenge, pentru că o să stau 24 de ore. Ca asta e specialitatea lui Dumnezeu. Ea spune că ia lucrurile slabe ale lui să le facă de rușine pe cele tari. Pe cele tari. Și ia pe ăla care omul se uite la el și zice: ce să faci cu ăsta, mă? Mie și rușine de ăsta. Ei, uite cu ăsta am să lucrez. Și o să vedeți că înțelepciunea voastră e zero pe lângă ceea ce pun eu în voi. Hai să ne facem puțin programul, să vedem cum va arăta ziua de mâine. Sebi, tu ești aici, șeful casei Zine. Deci mâine ne trezim la... Mâine trezirea la ora 7 pentru toată lumea. Igiena între 7 și 7 și un sfert
La 74 minute trebuie toată lumea să fie dată jos din pat, fiindcă la 75 îl consideră întârziat. La 7:30 e citirea Bibliei, timp de 20 de minute. În acest timp, cine e responsabil la bucătărie, noi periodic, adică în fiecare săptămână schimbăm cine e bucătarul și ajutorul lui. Deci avem, băieții noștri fac mâncare aici, nu avem femeie de serviciu, nu-i mami și tati ca să ne pregătească micul dejun sau mâncărica, așa că băieții fac chestia asta împreună și se învață unii pe alții, conform unui rețetar. Toate lucrurile sunt puse bine la punct. Avem micul dejun la 8:10. Bun, acum tu spui ce faceți voi, dar noi ce facem? Adică noi unde? Noi suntem la ajutor de bucătărie, suntem la citit Biblia 20 de minute, la trezit la 7, la unde? Noi unde ne încadrăm? Peste tot. Peste tot. Auzi băieții? Băi, peste tot, da? Vrei experiența completă Teen Challenge? Da! Ok. M-a spusat numai pe mine să După micul dejun, în timp de la 8:30, încă 20 de minute, noi spunem studiu personal. Ce se întâmplă la studiu personal? Fie continuă de planul de citire al Bibliei, fie citesc că fiecare are un individual o carte specifică sau fac un raport. Adică odată ce termină o carte din Biblie sau o carte care nu e în afara Bibliei, care e în afara Bibliei, ei fac un raport scris la ceea ce au înțeles. Iar de la ora 9 până la ora 11 avem curs și ca pe undeva avem pe voi, iar de la ora 11 până la ora 1, 2 ore de proiecte de lucru. Noi ne autogospodărim, adică tot ce înseamnă curățenie, ce înseamnă curățenie în camere, curățenie în living, curățenie în băi, se pregătește prânzul, felul 1 și felul 2, deci sunt 2 ore cam de proiecte de lucru le numim noi. La 1 mâncăm, se ia prânzul și pe parcurs tot astea un timp, la ora 2 e un timp în care ne întâlnim cu toți, avem un timp de, îi spunem, ora adevărului sau scaunul adevărului, care împărtășim mai multe lucruri. Pe urmă, la ora 3 iarăși proiecte de lucru timp de 2 ore și de la 5 cam pe acolo, dar fiindcă mâine avem worship night, o dată pe lună se țin la Teen Challenge, în a 3-a sâmbătă, la sfârșitul lunii, adică ar fi penultima sâmbătă, se ține un timp de ăsta, worship night în lume. Ne strângem mai mulți, cântăm, ne rugăm, avem un timp fain, povestim și chestia asta de a ne aduna să nu fim mai mulți într-un singur loc. Așa arată o zi de luni, ceea ce a spus Sebi până acum. Deci noi vă arătăm cum arată ziua de luni. Cum e viața ta de acum un an până acum? E din bine în mai bine. Am bucuria și privilegiul, cum au fost și campaniile de prevenție și nu numai, care au o continuitate, că noi mai continuăm să mergem și prin școli. Mă bucur să văd feedback-ul tinerilor, adică ei sunt foarte receptivi. Și tinerii au nevoie de modele, nu neapărat că zic eu că eu sau ceilalți, dar au nevoie de modele autentice. Ba, trebuie să zicem că de tine, că și eu zic că să nu fiu model, dar trebuie să ne responsabilizăm că suntem modele unii altora și cineva trebuie să fie un model, știi? Am și vești tragice, am prieteni care doar anul ăsta și sunt 4 luni de zile de când a început anul, care 3 prieteni care mi-au fost foarte apropiați în închisoare. Pentru cei care nu ați văzut primul video în care băieții de la Teen Challenge au fost invitați de familia noastră la noi acasă, vă las în descrierea acestui video să mergeți să-l vedeți. Sebi și-a dat mărturia acolo, atunci l-am cunoscut când au venit la noi acasă, auzisem povești despre tine și ne-am împrietenit și cumva de atunci și până astăzi ne-am mai tot întâlnit prin campanii cu astea ce făcusem noi, cu Fără Bariere și așa mai departe. Și îmi place că ești consecvent, luptător și cumva chiar te-ai transformat în dealer de speranță. Nu ai voie ca și fost dependent să-ți iei concediu, să stai, să te plictisești. Eu am un verset care e scris în Biblie și îmi place foarte mult, spune că căutați să vă întăriți chemarea voastră, că și făcând astfel nu veți aluneca niciodată. Și asta e o constant, e un maraton la care alergi. Pot să spun din toată inima că tot meritul, toată slava e al Domnului. Încerc să arăt lumii și tuturora că există speranță și se poate. Mergeți la Sebi, cel mai ieftin dealer, a primit gratis dă. Fără plată, ați primit fără plată să dați. Exact. Aici este o bucătărie, dar nu este bucătăria principală, bucătăria unde băieții fac de mâncare și au masa, este la subsolul clădirii și o să mergem acolo imediat, dar până să intrăm din nou în clădire și să continuăm să vedem cum arată camerele, haideți să vă iau puțin afară să vedeți cum
curtea. Asta este grădina, un loc generos unde să poți să stai, să fii liniștit. Suntem într-un cartier foarte fain din Cluj, înconjurat de case. Și băieții chiar acum sunt la activitățile zilnice. Apropo, trebuie să rămâneți până la finalul videoului să vedeți cum este experiența de a fi aici în centru. Programul este de un an. Dacă te confrunți cu dependențe, trebuie să vii să stai un an ca să fii schimbat și să faci parte din tot procesul ăsta al schimbării, să vrei să fii ascultător, să pui în practică lucrurile care ți se spun, dar o să vedeți mai multe detalii pe parcursul acestui video. Puțină ordine, să lăsăm în ordine tot. Mergem, ne facem igiena și la ora 5 maxim vreau să fim toți în camere, ca la fix. Să dăm stingerea, noapte bună, ne vedem mâine dimineața. Dimineața. Putem vorbi. Voi vezi ce hari sunt băieții. Deci aici toată lumea este ca o furnică când se dă stingerea. Băieți, efectiv, vreau să vă îmbrățișez, că sunt efectiv impresionat de efectiv evoluția voastră, știi? Mulțumim deci mult. într-un an de zile, eu nu știu, șocat. Acum, nu poți să, știi, dacă te uiți la videourile, nu poți să înțelegi cum i-am perceput eu pe ei sau cum erați voi. Voi simțiți o evoluție în viața voastră în ultima O majoră. Da. Domnul a lucrat la inimile noastre, Da? și la relația cu familia tot o restaurat. Da. Ce mai face maică ta? Foarte bine. Da? M-am întâlnit cu maică sau dată la Sibiu. Da, super fain. Domnul Da. lucrat, se vede o schimbare majoră și Da. în atitudine și în comportament și în tot ceea ce fac. Foarte interesant, Andrei, că este, cred că unul dintre cei mai schimbați oameni pe care i-am văzut. Când ai venit la mine acasă, ai fost cel mai, prea mult poate spus absent, dar cu toate astea ai fost cel mai tăcut dintre toți, cel mai rezervat. Ne-am mai întâlnit și prin toamnă și acum, după un an de la momentul în care ai venit la mine acasă, văd un băiat total schimbat. Pot să spun că de când am intrat în centru, domnul a lucrat foarte mult la schimbarea mea. Au apărut o felul de momente, însă nu m-am lăsat mai prejos, am mers înainte. Înainte să intru în centru, nu pot să spun că eram într-o stare prea bună, renunțasem deja la prima facultate, am ajuns să golănesc pe stradă cu băieții mai mari, am ajuns să nu mai dau pe acasă nopțile, părinții mei erau extrem de dezamăgiți. Țin minte prima dată când m-am întâlnit cu doi pastori de la mine din oraș. Ei mi-au spus despre acest centru și am fost destul de reticent la început în legătură cu pasul acesta, însă am hotărât să merg la un interviu și pot să spun că a fost cea mai bună decizie pentru mine. Din cauza că acolo la interviu am observat cum se poate schimba un om în acest centru. Mi s-au povestit mai multe lucruri și au părut un pas destul de greu și mi s-a părut că poate nu ar trebui să îl fac încă mai departe, însă cumva Domnul mi-a vorbit și pe drum spre întoarcere am întâlnit un domn care era voluntar acolo la centru și mi s-a părut foarte interesant cum l-am întâlnit fix pe el, pe un BlaBlaCar și acolo pe mașină m-am întâlnit și cu acel voluntar. Și a fost așa o chestie foarte interesantă, am simțit așa o pace când am vorbit cu acel voluntar și acel voluntar m-a sprijinit și m-a încurajat și mi-a spus să merg mai departe. Totodată și familia m-au susținut și anumiți prieteni de-ai mei și pot să zic că a fost cea mai bună decizie că am intrat în acest centru, din cauza că mi-a schimbat perspectiva, mi-a schimbat mentalitatea, am început să îmi însușesc niște valori noi, niște principii, am început să îmi formez o disciplină, deși a părut destul de strict programul, pe mine m-a ajutat foarte mult, am început să și dezvolt abilitățile sociale, am început să fiu mult mai deschis față de oamenii din jurul meu. Băi, deci este o chestie, când Dumnezeu vine în viața ta, ți se schimbă privirea în ochi. Ți se schimbă, nu poți să-ți imaginezi asta. Și am observat ceva la amândoi, vorbesc mai mult. mai ales Andrei vorbește mai mult. Da, fain. Ei ne-au dat camera, vă mulțumim foarte mult. Ei sunt interni. Ce înseamnă intern? Hai să zicem la oameni.
Păi acum, prin faptul că noi am terminat programul, am putut să optăm să rămânem ca voluntari aici ca să ajutăm alții beneficiari care au trecut pe aceleași lupte ca și noi. Eu, de pildă, am făcut un an de zile programul și sunt de 3 luni intern. Ca intern tu trebuie să stai toată ziua aici, 24 din 24 și ce ai un avantaj față de beneficiari, faptul că stai. Ai telefon. Ai telefon și poate ai o nu mai ești ca student, adică nu mai ai aceleași responsabilități ca și ei, ești cumva... Ai fost promovat. Exact, ești cumva, când nu-i staff-ul, tu ești aici cu ei. Deci să înțeleg că voi trebuie să ne luați telefoanele în seara asta? Băi, am o treabă mâine dimineață la ora 7 pe telefon. Acum dacă cu autobuzul și cu alea. Să le chideți, scoateți cardul. Acum dacă stați la intern aveți și voi dreptul. Da? Ok. Deci să fim... Avem tratament de intern, ok? Păstrăm telefonul. Da, dar oricum la ora 23 stingerea și pentru voi 23-30. Promitem că o să încheiem. Sunt peste 1,2 milioane de români care au încercat droguri și numărul celor care se confruntă cu dependența este din ce în ce mai mare și iarăși locul în care au ajuns drogurile este din ce în ce mai accesibil, până în școli. Și acum ce putem face noi? Păi, în primul rând, cred că trebuie să dăm vestea la toată lumea, nu te costă nimic ca să vorbești cu prietenii tăi, să dai share-uri la genul de ăsta de videouri și la paginile Teen Challenge, dar încă un alt aspect este că un centru Teen Challenge, un campus nu se poate construi singur, tinerii acolo, unii nu au posibilitatea și au nevoie de susținere, sunt foarte mulți oameni implicați și ne dorim să fie oferite niște servicii de excelență, așa că e normal ca o astfel de chestiune să funcționeze și cu bani. Teen Challenge are o campanie, 1 RON pe zi, dacă vrei să te implici cu 1 RON pe zi, ceea ce este mega puțin, poți să o faci, îți las website-ul campaniei 1 RON pe zi. Hai să vedem cum arată un dormitor. Ăsta este un dormitor de băieți. Vă vine să credeți că este un dormitor de băieți? Parcă-i prea ordine. Patul este la dungă. Asta nu e o excepție, pentru că am venit noi și filmăm, ci se întâmplă zi de zi. Unul din lucrurile esențiale în programul Teen Challenge este disciplina și ascultarea, dar disciplina joacă un rol foarte important, pentru că, în general, cei care ajung în droguri, de fapt, sunt oameni care nu au avut parte de disciplină și asta e norma. Nu am întrebat pe nimeni, dar vreau să vă arăt cum arată într-un dulap. Totul este la dungă, pe umăraș, la perfecțiune. Asta este camera numărul 2. La acest moment centrul are o capacitate de 8 persoane, da? Dar se va construi un centru mai mare. Dacă Dumnezeu rânduiește, o să poată să vină mai mulți băieți la Teen Challenge Cluj. Un lucru care te izbește de prima dată când intri în casă la Teen Challenge este curățenia. Nu există femeie de servici, există doar autogospodărire. Și băieții trec fiecare pe la spălat, pe la curățat, pe la bucătărie și au un program foarte, foarte bine stabilit de curățenie și totul arată impecabil. Este fără 5, guys. Deci? Aoleu, l-am prins pe Bogdan. La fără 5? Toată lumea trebuie să fie în 4 la fără 5? Da, exact. Noi doar de dragul filmării o să nu fim la fără 5 în 4. Așa. Deci o cameră, 3 băieți. Și aici? La fără 5? Ok. Gata. Noapte bună. Băieții se pregătesc de somn. Noapte bună. Băi băieți, încă o dată vă mulțumim foarte mult că ne-ați lăsat la voi în cameră. Hai să vă facem turul să vedeți cum stau intern. Au condiții faine. Paturi aici. Aici este bucătăria. Liviu a adus și chitara, că diseară o să cântăm. Și aici este baia. Da. Toaleta și o mică chicinetă. Ne pregătim și ne punem la culcare. Noapte bună! Bună dimineața! Am dormit bine. Am fost atât de obosit. Voi? Și voi, a? Și băieții au fost obosiți. Nu știu dacă ați sfărăit, dar eu nu am auzit.
Asta e mic clar. A fost foarte... Eu deja să aud de muzică, aici este 7 și 1 minut. Neața. Neața. Ce zici? Asta nu-i bine? Neața. Bună dimineața! Neața. Care-i planul? Acum ne pregătim, eu sunt ajutor de bucătar. Da, astăzi, da. Da. Bună dimineața și cu Marc Gujan, prietenul meu de aici, de la Tincele. Da, de la București, detașat la Cluj. Marc, hai un pic să mă iei la micul dejun, el lucrează aici. Să ne să vedem cum se pregătește. Sigur, ce se hai. întâmplă. Hai. Ok. Deci bucătărie, aici pregătesc veții. Deci aici este micul dejun, în partea de subsol a casei. Aha. Ce pregătiți la micul dejun? Ouă prăjite cu salam, margarină și prânzătoare. Dacă vreți, vă ajut și eu la ouă. Le fac foarte bine. Copiii mei, adică am și rutina asta, parcă să nu fac mic dejun dimineața. What? Așa, la foc mic și așteptați să fie. Zilele săptămânii, astăzi suntem luni, micul dejun, porțiile, prânzul și cina. Și aici avem... Ia, prânz, supă de găluște, piure de cartofi cu pui la cuptor și la cină paste de pui. Da. Și aici avem, gen, sunt băieți care deja sunt mai mult timp în program și s-au îngășat și vor jumate, nu vor porții întregi. S-au trecut toți la jumate. De restul suntem la întreg. Și aici sunt staffii, gen, da, la fel cum mănâncă și ei, ce mănâncă și cum mănâncă. Jumate, stai felul 1, gen, felul 2 și cina. Și regulile de bucătărie. Da. Spălare pe mâini, bucătărie obligatoriu, purtarea șorțului. Igiena, da. Asta e foarte important pentru că de multe ori te pui să faci repede tot și uiți să-i probă. Și mâncăm și când, după ce mâncăm, mă, proba unde e? Da. Păi nu mai e. Asta este probă în caz de se îmbolnăvește un băiat, să știi ce s-a întâmplat și ce s-a gătit. Da, apoi punem data pe ea, data de astăzi și o băgăm la frigider. 3 zile, apoi când totul e ok, o scoatem și punem altceva. Băi, bagă pâinea repede, scoate pâinea! Margarina, unde? Băi, șervețelele sunt gata, hai dați! Hai cu sarea! Da, sarea! Suntem în sala de clasă, în classroom în English. Aici se adună băieții să citească Biblia sau la studiu personal. Sau în timpul liber mai stau să se roage și mai pun muzică pe televizor. Totodată pot să citească o carte pe care o primesc de la staff. Dacă aveam eu manualul ăsta până să ajung aici și le învățam pe asta, cred că nu mai se ajungea în situația asta. Și asta mi se pare o chestie foarte tare. Deci școlile noastre au tot mai puțină Biblie, dar Biblia o găsim tot mai des în pușcării. Dacă ar fi invers, să băgăm Bibliile mai mult în școli, am avea mai puține locuri în pușcării. Știi? Și zici că ai ăsta ce este? Ia cum se numește? Calitățile de caracter, manualul studentului. Corect. De exemplu, avem onestitatea, ce este definiția și un verset din Biblie echivalent cu definiția. Apoi ascultarea, mulțumirea, organizarea, respectul, iertarea, recunoștința, credința, blândețea, siguranța, preocuparea, precauția, răbdarea, încrederea. Mamă, ce calități frumoase, foarte tare. Da. Și în fiecare zi trebuie să intrați într-o piesă de caracter. Și astăzi avem o oră de calitate, ceva ce trebuie aici. Aici este directorul de centru, băgăm numai capul, dar o să auzim mai târziu puțin, să vedem cam cum se organizează centru și cam care este faza cu a veni aici, adică cum poți să ajungi în centru dacă te confrunți cu probleme legate de dependențe. Emanuel nu este domn director, este fratele mai mare și cine este cel mai mare înseamnă că este și slujitorul cel mai mare. Să știi că cea mai mare parte din schimbare se produce în primele luni. Ai două variante acum.
Ori să accepti procesul, face parte din proces, ori să fugi, știi? Parcă m-am plictisit de program, dar cumva am și atajat de programul ăsta și... Când vorbești cu ceilalți, o să vezi că trec prin aceeași chestie și... Că am văzut la așa un moment dat unde așa m-am plictisit de tot să fac același lucru, parcă nu vreau să fac altceva nou. O întrebare esențială pentru foarte mulți care vă uitați la noi. Cum poți ajunge la Teen Challenge? O să vă las în descriere un website, vă las în descriere contactul lui Emanuel, directorul de centru, puteți să-l sunați și să vorbiți voi direct. Ideea următoarea: cine are nevoie de ajutor să fie curajos și să ceară. Hai să continuăm video. Adi este șeful la atelier, da? Tâmplarul șef. I-am întrebat pe băieți care este artistul de la atelier. Adi este artistul. Am mult artist, da? În devenire. În devenire, da. În devenire de artist. Vă pregătiți pentru atelier? Da. În fiecare dimineață, același drum. Fac cu rândul băieții? Practic, Adi, asta e treaba lui tot timpul. Ștefan e absolvent de-al nostru și el e angajat acum la atelier, împreună cu Adi ei fac echipă. Și cu rândul cum e David. David e student în program și atunci săptămânal, în fiecare zi, încercăm să trimitem câte un ajutor la atelier. Și azi e David, mâine poate fi altcineva. Și după ce terminăm timpul ăsta, mergem și noi sau după prânz? După prânz o să mergem și noi. După prânz o să mergem și noi să vedem cum e atelierul. Ce înseamnă atelierul, efectiv e o mică afacere, acum la început de tot, care vrem să aibă mai multe beneficii, să zic așa. La un moment dat să fie o sursă de venit, dar momentan acum cumva să putem să implicăm oameni care termină programul aici, băieții din program să fie, eu știu, acolo implicați, să aibă și o ocupație, dar poate să învețe și o meserie, să zic. Da. Ne vedem. Ne vedem. Da. Spune-ne ce se întâmplă acum. Acum, de obicei, dimineața, de la 9 avem un timp de capelă, așa numim noi, unde dacă avem pe cineva cu chitara în ziua respectivă, cântăm 2-3 cântări, facem o rugăciune și după aia avem un timp de curs. La curs ce înseamnă intrăm într-un subiect mai profund. Vrem ca tot ce facem aici să se ajute atât în centru, nu știu, au conflicte între ei, cum să le gestioneze, cum să le rezolve, pentru că vor avea conflicte acasă, cu mama, cu tata, cu fratele, sora. Exact ce am citit mai devreme, cu caracterul. Și este în fiecare zi. În fiecare zi, de luni până vineri. Până vineri avem astea 2 ore, capelă plus curs. Și sâmbătă avem doar un timp de capelă, e un pic ziua mai scurtă și duminică la biserică. Duminică mergem la biserică, duminică dimineața. Ideea este să fie ancorați tot timpul în jurul cuvântului lui Dumnezeu. Da, da. Este locul în care vreau să văd lumea mea și viața mea. Domn al minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Domn al minunilor, puternic creator. Aici ceva interesant care ține tot de disciplină, și anume partea sportivă. Băieții au aparate, chestii, se îndeamnă unii pe alții la viață sănătoasă și la mișcare. Nu este doar sală, ci este și muncă, dar este și sală. Fix la momentul ăsta când înregistrăm este programul de activități administrative prin casă și prin ogradă. Băieții spală mașina aici, dar fiecare se îndelnicește cu ceva. Unii spală rufe, alții fac curățenie la baie, alții tund iarba, gazonul în alte zile din săptămână merg și ajută alte asociații și așa mai departe. Deci programul este unul foarte bine stabilit și concret și trebuie ținut cu mare strictețe. Bun, mă duc să întind hainele de la camera albastră. Curățenia zilnică din băi. Fiecare zi se spală băile, ștergem în mare parte, o dată pe săptămână se face o curățenie generală, care înseamnă cu frecat de gresii, cu frecat de faianță, cu tot. Când am intrat în baie am zis, băi, e impecabil, zici că ești la hotel când intri prima dată în cameră și ai luat camera în primire, știi? Foarte fain, strălucește tot. Da, scopul nostru e cumva
un dependent are niște caracteristici, să zic așa, la modul general, acum nu poți să-i bagi. Și care sunt alea? Printre altele, gândire și viață dezorganizată. Chiar dacă a fost ordonat și așa, cu timpul nu mai ajung să aibă, pentru că nu mai țin ritmul. Și noi ce facem acum? Încercăm prin tot ceea ce facem să aducem ordine în viața lor, și în gândire și în comportamentul. Exact. Și atunci e un program, o oră de trezire, o oră de somn, la o anumită oră se mănâncă, n-au voie să întârzie. Un detaliu care e foarte nesemnificativ sau neimportant, dar schimbă. De exemplu, vine seara, avem film. Dacă îi lași pe ei să aleagă, este un haos, pentru că ăla vrea, de ce a spus eu vrut ăla, de ce nu știu ce, că tot timpul aia, știi? Atunci zici, ok, ăsta e filmul, știi? Da. Sau, știi? La asta vă uitați. Bine, acum încerci cumva să vezi și dorințele lor, da? Dacă le lași lor prea multă libertate, ajunge un haos. Cam asta e programul, înveți ascultare în cele mai mici chestii. Ok, deci mă numesc Răzvan Marian Necula, sunt din Câmpia Turzii, am 39 de ani, anul ăsta fac 40, schimb prefixul. Și m-am confruntat cu o dependență de 12 ani de cocaină și alcool. M-am mutat în insulele Canare acum 15 ani, unde am stat 15 ani, dar din care 12 am consumat constant, în fiecare zi. Și na, cam asta, că am adus la distrugerea familiei, prin intermediul surorii mele am ajuns la, mulțumesc Dumnezeu, Teen Challenge, care mi-a schimbat viața radical. Și am zis că vin să încerc să văd dacă reușesc să mă las de adicția pe care o am. Când a fost asta? Asta a fost acum un an. Anul trecut, da, în mai. Nouă, la început se dă un manual al studentului, adică tu trebuie să citești un regulament înainte să intri în centru. Și când am citit prima dată am zis, n-ai voie să faci aia, n-ai voie să faci aia, n-ai voie să faci aia, n-ai voie să faci aia. Unde mă, n-ai voie să faci mai nimic, știi? Dar ținând cont că sunt niște reguli care au un scop foarte bun, până la urmă îți dai seama că sunt foarte constructive și foarte de nevoie. Fără ele n-ai cum să zidești ceva constructiv ca să poți să ajungi la un rezultat bun. Aici am descoperit un factor care a fost foarte important la vindecarea mea și nu credeam că se poate găsi liniștea și pacea în Dumnezeu. Liniște și o pace care nu o găsești în absolut nimic. Nu știu dacă este foarte clar, dar vreau să vă clarific eu. La Teen Challenge nu ești ținut cu forța. Pur și simplu, dacă îți dorești să fii liber de dependență, atunci, pentru poate prima dată în viață, trebuie să fii ascultător de niște oameni care sunt liberi și îți dau ca la doctor, cum îți dă doctorul o rețetă ca să scapi de gripă, așa îți dă Teen Challenge o rețetă ca să scapi de dependență. Bineînțeles că fundația acestei eliberări este credința în Dumnezeu, pentru că doar El poate face treaba asta. Noi cu mâinile noastre încercăm să găsim soluții, dar la bază Dumnezeu face schimbarea. S-a terminat masa de prânz, nu am mai filmat prânzul, dar să știți că a fost foarte bun și acum urmează să mergem la muncă. La altă treabă, în afara centrului. Băieții aici au de ale case, curățenie, să aranjăm pentru evenimentul de seară, dar o parte din băieți sunt la atelier. Știți, cei care au plecat dimineața, mergem acum să ne întâlnim cu ei. Și am ajuns la atelier. Hai să vedem despre ce e vorba aici și să vedem cum lucrează și ce lucrează băieții. Bine v-am găsit. Aici avem numai scândură de stejar. Stejar. Foarte multă, că nu avem niciunii să o punem, efectiv. Oricum nu faceți mobilă încât să folosești foarte multă, e un consum destul de mic. Momentan învățăm, mai mult învățăm și merge treaba, merge destul de bine, adică un pic pe ăsta așteptări. Aici e circularul, după ce scoatem lemnul bun, îl dăm mai departe, acolo avem un abric. Abricul e din două bucăți. Aveți utilaje faine. Slavă Domnului că am primit cei mai buni. Așa, și atunci e multifuncțional. Exact. Aici acum sunt bucăți mici, știi, când avem bucăți mari. Eu le dăm mai departe la Ștefan. Ștefan acolo le lipește. Aici e Ștefan.
Astea-s gata. Băi, ce frumoase Păi sunt. depozităm acum putem, că să mai face și o să mai face ăla. Ia uite și asta ce frumos e. Vă las în descriere un link cu magazinul online, WeBecome. Dar nu, deci nu găsiți pe site la Teen Challenge, găsiți pe WeBecome, dar vă las în descriere mai multe detalii dacă vreți să cumpărați online. Faceți livrări, nu? Da, oriunde în țară și în lume. Oriunde în țară și pe planeta Pământ. Încă livrări în spațiu nu sunt, dar coming out sunt. Ce frumoase sunt. Sunt super. Finishing-ul e foarte fain. Faine. Îmi place ideea. Pa băieți, vă mulțumim pentru că ne-ați primit și mulțumim pentru suvenir. Fiți iubiți. Ia arată. Ia. Am primit un suvenir de la băieți. Le găsiți pe webecome.ro. Băieți, mulțumim. Eu nu văd doar probleme, ci văd și potențialul din acești băieți și din mulți alții care vor intra în centru. Există speranță, există restaurare, eu cred în a doua șansă și vreau să mă implic cu ceea ce pot și te provoc și pe tine să te implici cu măcar un rond pe zi. Fă parte și tu din gangul celor care susținem Teen Challenge cu resursele pe care le avem. Eu am venit destul de zdrobit, eu aș fi acceptat orice, gen numai să-mi revin din situația în care eram. Și în niciun caz nu mă așteptam să fie ca aici, adică nu mă așteptam să capăt o disciplină, să reușesc să mă reintegrez, să învăț ce înseamnă să trăiești cumva, da? Am mai participat la niște chestii gen alcoolici anonim, cum ar veni, și mi-a plăcut aici, comparativ cu acolo, de exemplu, acolo în fiecare zi trebuia să-ți aduci aminte că tu ești dependent de droguri în abstinență, asta era o chestie pe care tu trebuia să o spui. Aici se bazează foarte mult pe uitarea și ștergerea trecutului cumva. El este acolo, dar trebuie cumva acceptat și cumva depășit, exact. Și cum este de fapt? Am avut primul Crăciun din viața mea. Am avut primul Revelion din viața mea. Am învățat ce înseamnă să stai într-o comunitate cu oameni, o comunitate sănătoasă, nu într-un mediu toxic. Am învățat să trăim sănătos. Bă, iară mâncați. Bă, dar aici se mănâncă, frate. De câte ori mâncați pe zi? De 6 ori, 7 ori? Asta e porția mea? Da. E cam mult? Ia să încerc. Mai vin. Este Paștele și dacă tot pomenim despre Isus și despre Dumnezeu, cum schimbă vieți, mă bucur să vă spun, Hristos a înviat, mă bucur că El este viu și astăzi și mi-a schimbat viața nu doar mie și nu doar băieților din Teen Challenge, ci și multor oameni. Așa că Hristos a înviat și Hristos e viu. Ia zi, Hristos a înviat? Da? Adevărat a înviat. Bravo! Hai, la vlog! Sunt 20 de ore, da, de când am venit aici. A fost o experiență absolut superbă și de fiecare dată când ajung în contextul ăsta de Teen Challenge sunt parcă revigorat, știi? Urmează întâlnirea asta cu mai mulți oameni și din afara Teen Challenge-ului de aici, adică oameni care susțin cumva tot ce se întâmplă și e fain că putem lua parte la evenimentul ăsta. Locurile aici încă sunt goale, urmează să vină, din ce mi-au spus băieții, vreo undeva peste 70 de persoane. Deci Sofi a venit și m-a întâmpinat, e tot un zâmbet, fericită, mă bucur tare să o întâlnesc pe Sofi. A venit și Sara și am supraviețuit la Teen Challenge. Sincer, e o atmosferă atât de faină aici, încât cred că ți-ai mai dorit să mai stai un timp. Bă, e fain. Eu am mai fost aici odată, dar am stat doar câteva ore. Îți mulțumesc că te-ai uitat până la final.
Acesta a fost vlogul de azi. Sunt absolut uimit de tot ce se întâmplă în Teen Challenge. De fiecare dată când iau contact cu echipa, cu oamenii și cu băieții care sunt acolo și cu fetele de la București și așa, mă încarc efectiv de putere, de speranță, de dragoste și de credință. Și nu uita de un ron pe zi, ok? Ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa!